is happening. So Despre conceptul proiectului Fațade și Coridoare. Как раз на улице Мира, когда началась война. Casa Zemstvik. We are the podcasting. Zemstvik comes also from земля, from landowners. În primăvara anului 2025 am înregistrat vocile și sunetele artei și culturii independente din Chișinău, mânați de dorința de a contura un portret sonor al oamenilor care dau viață spațiului comunitar, cunoscut sub numele Casa Zemstvei. De câteva luni, o porțiune din peretele coridorului central al Casei Zemstvei este acoperită cu desene ale artistului local Alexandru Harabagiu. L-am invitat la o discuție. Mi-a povestit despre oraș, oameni, desen ca refugiu, memorie și gestul de a observa lumea în tăcere. Undeva în Chișinău, în orașul acesta, între trolebuze și trotuare, între parcuri liniștite și muzee prăfuite, între o carte scrisă într-o limbă străină, greu de pătruns, și niște desene învelite în plastic, se desfășoară o viață originală, o formă de viață care se întâmplă, pur și simplu. Un bărbat ține un creion în mână, poate chiar îți desenează chipul. Artistul acesta nu doar locuiește orașul, îl trăiește. Conversația mea cu el părea la început abstractă, poate chiar evazivă, dar pe măsură ce ascultam, a început să aibă mai mult sens decât orice altceva citisem recent pe internet. Astăzi îl ascult pe Alex Harabagiu, un artist stradal care desenează oamenii pe lângă care majoritatea trece fără să-i observe. Pentru Alex, desenul e un mod de a-i cunoaște, de a intra în contact cu ei și, în același timp, o formă de protecție. Liniile lui conturează un spațiu sigur în care ceva poate să existe, să respire, să fie. Am încercat să-i pun întrebări clare, precise, dar el le-a lăsat să plutească și totuși s-a deschis rar, profund, așa cum se întâmplă uneori cu unii oameni la prima vedere, sau poate niciodată cu alții, oricât de des i-ai întâlni. De fiecare dată când îl văd, cară după el o geantă mare, dreptunghiulară, din plastic țesut, cu model în carouri. Are un fermoar lung pe mijloc și două mânere scurte din nylon. L-am întrebat dacă pot vedea ce e înăuntru. Unde ți-ar fi mai comod, la masă, pe scaun? Tu ai și vii mai des, eu nu știu care e. Ok, hai. Poți pe jos. Tot e bine? Dacă tot e vorba de internet. Și bine că... e cam bine, dar ar fi... Am curioasă mereu să aflu ce e în geantă aceea. Pot să... Da, și poliția mă întreabă. Să-mi arăți? A fost nevoie să scot. Eu mă știu, cetățenii erau doi, pe eu scriem, ești surd, mult, știi, și ce spune, tu ești pus la evidență, știi? Pe eu scriem chiar așa cum el stă, ești, tu ești pus la evidență. Și aici el încă s-a dus cu țeană acela, știi? Cu markerul, știi? Nu cu mâine, că și în plăcenie atunci. Că eu cu markerul, mă, și am căzut în creionașul ăsta, știi? Dar atunci eu tăiam cu markerul când era 2 ani în urmă. Cu cuțitul, știi? Nu trebuie de da, dar în orice caz de mai așa... Aici știu că aici ieșeau ca de țeană, știi? Eu când mă duc, pe eu trebuie ca la armată, știi? Când ies din casă, eu sunt pregătit că eu deodată de... A mine tăți fumători acolo și eu sunt deprins că deodată mă împușcă. Și eu mă duc ca la război, știi? E că schimburi de ciorapi, tot de la Popescu. Că dacă mergi mult timp, mergi mai mult de 6 ore, trebuie să schimbi ciorapi. Ce urmează e un colaj de gânduri, de imagini, de obiecte, de amintiri care dor. Alex răsfăiește caietele, îmi arată desenele lui. O mătură într-un hol, un câine care latră, un ananas.
Din tot haosul ăsta, el pare să scoată ceva ce seamănă cu ordine. Da, dar este și... Asta e... Nu știu, nu prea trebuie arătat, dar... Asta e un fel de sportul meu psihic, și în limba engleză. Pionierul modernism. Și asta eu nu înțeleg cartea, eu o citesc și nu înțeleg de când crezi, știi? Și eu trebuie să o desen tătă, știi? Ca și eu mai clar înțeleg și acolo, știi? E ca eu desen peste text, niște câini acolo, știi? Și eu când desen în textul ăsta, o înțeleg mai clar. Asta tot e, nu e compus, asta tot e mătura din coridor, al un vecin. Nu eu am făcut-o. Și că... Nu știu caz, eu mai bine înțeleg când eu așa, mai bine intră în capul meu, știi? Dar așa eu desenând, apoi mai înțeleg și acolo, știi? Dacă e și un câine care hămăiește și un ananas, și tot e coridorul. Nu prea trebuie arătat, că ăsta e secretele mele. Vezi, eu ți-am arătat-o și nu-mi place asta. Dacă eu o să mai țin mai departe. Eu și nu fac eu asta, dar... Dacă înseamnă ca să iau o altă carte, înseamnă. Dacă ați văd că nu merge, am băgat degetul, știi unde nu trebuie. Înseamnă că eu pur și simplu să termin la stadiul ăsta și să iau altă carte. Mai ales de poezie, știi? E bine. Poeziile ele las locul gol acolo, știi? Undeva. Mai ales să sunt moderniste, știi? Nu... Iubesc să le les spații și nu că le minesc. Eu minesc cu tot, ocup tot. Dar ești o taman, eu am loc liber acolo și... E că și e pus în două, vezi că eu, ca să nu mă ajungă apa la mine, eu am două celofane. Ești Care să nu și încă acolo tot de sub tot iese niște... Tot celofane de dar împăturite. Dar umbrela ai? Umbrela este Ana. Umbrela nu folosesc. Care e lucrul? Umbrela e cu burjoi la umbrela. Dar eu sunt un fel cu poporul, știi? Cât de cât fac. Eu nu m-am pregătit pentru viața asta, știi? Eu nu credeam la 15 ani că eu sunt și eu așa. Eu și singur n-aș vrea să comunic cu așa un subiect. Să fost la 15 ani. Dar tu cum te vedeai la 15 ani? La 15 ani își imagina viitorul altfel. Ca un pictor cu o familie aproape. Acum îmi povestește cum își îngroapă desenele în parc, sub frunze. Revine după o săptămână, sperând să le mai găsească, dacă nu le-a luat nimeni. O galerie deschisă, în bătaia vântului. Dacă în ultimii 10 ani ai dat întâmplător peste un desen uitat într-un parc din centru, e foarte posibil să fii devenit, fără să știi, parte din povestea lui. Nu, pictor care pictează naturi statice, care are familie, știi, ia ca 6, știi? Eu atunci, prin 16, știi? Eu care pictam lucrare, eu o lăsam acolo tot în parc, o ascundem, deși o ascundem sub, că eu în fel că stai acolo și eu vin peste o săptămână și o iau, știi? Radical așa, știi? Amă, că nu fac chestia. E că vezi, Dumnezeu ne-a dat-o. Nu, a luat-o cineva. Hai și așa, nici o problemă. Și multe le luau, știi? Vineam și noi nic acolo, sub farul. Când le-am pus prin față, de mă duceam în fund acolo, în fundul parcurilor, știi? Mă băgam, de multe ori eu singur nu le mai găsăm, știi? Eu trebuie să le, știam, din a treia încercare le găseam undeva, știi? Zgropam acolo, că eu mai zvârleam și frunze pe dânsele, știi? Și nu, că e vorba că asta e tehnic. Van Gogh spunea că trebuie să o suși în aer liber, știi? Culorile. Și pe urmă, culorile sunt mai altceva decât să o suc în încăpere. Ia că ne-am amintit, e vorba și care eu am uitat, că Ion Buza ăsta spunea, care era tot în cenaculul lișele. Articolul ăsta îl țin acolo chiar păstrat undeva acasă, chiar ca... Și el acolo scrie că nu mă impresionează cum el se referea la literatură. Cum compune cineva, ci cum trăiește el, știi? Eu mă gândeam de dus, când s-a început cu Ucraina, știi? De dus încolo ca voluntar la Kiev. Trebuia poate de mai să se termin, trebuie până mai de 30 de dus.
studiez, știi? Studiez realitatea din prejur. Și asta e un mod de viață, știi? Nu că eu vreau să... Cum spui ea că original, e că eu trăiesc de ce îți spuneam de coridorul acela și eu ies din casă, eu mă aștept că pe mine să mă înhaț cineva, știi? Și eu sunt nevoit să-l contraatac, știi? Ce să-i fac eu lui? Eu îl descendem, știi? Trebuie ca un fel de mișcare, știi? E ca zemsve și mișcare. Zemsve cum era, ca prin 2008-2009 era în stare de urgență, știi? Ziarul așa. Asta e un fel de mișcare, știi? Așa că și... E ca și Sudan aici, și de multăți cetățenești. Asta e bine că e un curent, știi? Nu e, că fiecare parte ăștia să-l pocnească pe un taracan, știi? Dacă în taracani iese vreo 100 de taracani, acum și noi să fugim, că suntem noi de oameni, știi? Deși e snică, e șis. Așa că asta și mi-am place așa că e un curent, știi? Un pum mai mare, știi? Nu e un pum mitel, numai meu, știi? Când îl văd pe Alex în mișcare, pare ceva spontan. E o energie pe care o recunosc. Seamănă cu ce simt uneori între pereții casei zemstui, sub un acoperiș care se prăbușește încet. E ca un curent, ca un pumn, lângă alt pumn, lângă alt pumn, ca un pumn uriaș. Poate dacă te uiți atent pe pereții casei zemstui, vei recunoaște ceva. O realitate în simplitate. Sunt acolo. Studiile lui spontane de oameni. Curg pe pereți ca un fir electric. Viu. La Casa Zemstui din Chișinău am înregistrat o conversație revelatoare cu artistul Alexandru Harabagiu. Desenele lui sunt o formă de revindicare a unui spațiu tăcut, din care poate observa oamenii care se mișcă prin lumea din jurul său. Pentru a asculta și alte episoade despre Casa Zemstui, vizitează canalul nostru de YouTube.